superstar in Man of Martial Arts, please bring it up for Christian Rista. Asta vă spuneam, că eu știu foarte bine cine sunt sportivii din această toți. Cam pe toți știu. De exemplu, de acum urmează un meci foarte bun între Robert Dorin și Remus Petrică. Pe hârtie, Robert Dorin este mult peste ca și nivel. Să vedem acum ce se va întâmpla. Dar oricum sunt meciuri foarte bune. Cât avansăm către main eventul Gale, către meciurile de final, sunt din ce în ce mai puternice. Au fost și knockout-uri. V-au surprins? Nu, pentru că de multe se întâmplă astfel de lucruri, normal sunt pe la astfel de gale, dar oricum, până acum, gala foarte bună și ne ajută foarte mult ca producție pentru partea de film, că avem spectacol, aplauze, oameni încântați. Cred că e cea mai frumoasă gală din România, cred că e cea mai frumoasă gală din Constanța, din Mamaia. Vreau să-i mulțumesc lui Eduard Eremia, care ne-a ajutat foarte mult. Vreau să-i mulțumesc lui Cezar Gheorghe, care ne-a sprijinit cu arbitrajul. Vreau să le mulțumesc tuturor luptătorilor care au fost, ați văzut și dumneavoastră, cred că sunt, au fost top. Vreau să le mulțumesc partenerilor mei, Florin Stănică și Tudose Lucian. Și lui George Antidro, care e cel care umblă cu organizarea pe aici. Au fost knockout-uri, vă surprind? Nu. Am adus meciuri, am făcut meciuri să fie cât mai spectaculoase, să fie cât să mulțumească publicul și sper să mulțumească pe toată lumea. Pe noi ne-am mulțumit până peste cap. Eu personal, One Star Security l-a sponsorizat pe Valentin Pascali, pe Alex Filii, pe care îl iubesc, este constanțean al nostru și este top. Pe Marian Radu, care este băiatul meu de suflet, care l-am crescut la One Star Security și l-am băgat la Se Caută un Greu, chiar dacă a luat knockout în prima repriză. Vreau să spun că nu s-a antrenat decât 8 zile. Foarte puțin și a rezistat o repriză. Cu Ranev, nu cu oricine, cu Ranev. Da? Deci nu a luat knockout, băiatul nu a mai putut să lupte, nu a mai putut fizic. Nu i-am dat vitamine, nu i-am dat cum iau toți sportivii, nu i-am dat absolut nimic. I-am dat o aspirină ca să-l motivez emoțional, să zic că am luat vitamină să câștige. Deci sunt foarte mulțumit de el și e băiatul meu de suflet.
A crescut cu One Star Security, de 7 ani este la mine și lucrează înainte să fie One Star Security cu mine. Am eu o vorbă, Easy Money se numește, dar băiatul a fost conștiincios, noi ne știm mai de mult, a fost o provocare făcută într-o altă gală, dar cu multă muncă e pe drumul cel bun. El, nu eu, eu sunt deja acolo. Care e următorul meci unde o să fii? Următoarea competiție. Deocamdată aș vrea să plec și eu la mare sau să rămân aici, stau un pic așa, după care vorbim, discutăm cu antrenorul și vom vedea ce... Deci urmează vacanță. Vacanță, bineînțeles, tot meritată. Cel mai bun sportiv din România, la categoria lui, este cel mai tare și o să vedeți în decembrie o să fie și mai tare și pe fiecare meci care o să joace la OSS Fighters o să fie din ce în ce mai tare. Este Alex Filip, cel mai tare constanțean din România și cel mai tare român din România și cel mai tare luptător român din România care va lupta vreodată la categoria lui. Alex Filip. A anunțat că se retrage. Nu se retrage, după decembrie se retrage. Da, exact. După decembrie. Nu, din câte îmi doresc eu două, voi vedea. Vom vedea. Voi deci cel mai tare luptător, Alex Filip, cel mai tare meci pe care l-a făcut. Îl iubim. De ce se retrage? Am început kickboxing-ul la 30 de ani. Am 34 de ani. Am o carieră foarte scurtă. Și... pentru că de obicei la ce vârstă am apucat eu, alții se lasă. Și știu când este de ajuns. Am o grupă de copii cu care vreau să muncesc foarte mult, iar timpul nu-mi permite dacă eu fac performanță. Vreau să mă dedic mai mult copiilor decât pentru mine. Nu are legătură cu munca din poliție? Nu, nu are nicio legătură cu munca din poliție. Gândeam că acolo o fiu. Nu, îmi fac și munca de poliție cum trebuie, de 16 ani, și sportul de performanță de la 9 ani. Le îmbin foarte, foarte bine. Cum a fost în seara asta? În seara asta a fost o seară plină de emoție, pentru că când lupți la tine acasă, bineînțeles că ești mult mai emoționat. Însă știam că o să am un adversar foarte greu, un adversar dificil, un adversar foarte puternic. Am muncit foarte mult pentru acest meci și în felul acesta am câștigat. Cum a fost publicul? Publicul, ca de obicei acasă, este o plăcere să lupți, însă în același timp emoțiile sunt mult mai mari, pentru că presiunea pusă pe tine este mult mai mare. De decembrie voi mai lupta încă o dată și aici se încheie scurta mea carieră de astfel în kickboxing. Os, vă mulțumesc! Os! Ladies and gentlemen, Alex Filip, the winner, și-aș dori să dau cuvântul și lui Mogos Câteva. Țin să vă mulțumim, atât eu cât și adversarul Filip, că ați venit într-o oară atât de mare, la o gală splendidă.